Salutare! Suntem în fața gării din Ela. Din nou. A stat la ceva la coadă până a reușit să cumpere bilete. Astăzi plecăm spre Hatton. Și am stat ceva în Ela, am stat aproape 10 zile, am stat de fapt. Da, am stat 10 zile în Ela. Mi-a plăcut zona, peisajul e foarte frumos, e zonă montană și multă pădure, e mai răcoare. Și ai trasee de făcut, doar că e foarte, foarte turistic. Da, prea turistic pentru noi. Da, mult prea turistic. Da. Bun, deci mergem pe peron, avem bilete. Da. Și o să ajungem la Hatton astăzi. E o localitate tot la munte, undeva la 1300 de metri, deci puțin mai sus ca Ela. Da. Ca altitudine și e o zonă cu foarte multe plantații de ceai. Ne vedem de pe drum și din Hatton. Da, și 43 vine. No? Foarte aglomerat. Am ajuns în Hatton. Suntem deja la cazare, după cum se vede în spatele nostru, suntem în ușa cazării. Aici e curtea. Și este chiar lângă gară, la vreo 300 de metri.
de gară. Avem un spațiu comun în care mai putem să mai stăm sau să mai lucrăm. Putem să ne facem cafea, ceai și avem și un dozator cu apă, ceea ce n-am avut până acum la cazări în Sri Așa Lanka. un fel de bar, mini-bar sau cum să zic. Da. Și aici e camera noastră, care e micuță, dar e curată. Miroase foarte curat. Casa asta nu prea are geamuri. Are, dar la doar în camere, sufragerie, doar da. în partea cealaltă, da. Și am încercat să găsim ceva unde să fie geam și am găsit camera asta, care are geam măcar aici la baie și atunci deschidem ușa la baie și se mai răcorește. Da, măcar să nu fie meditate de la baie. Și baia asta e foarte curată și destul de modernă pentru Sri Lanka. Da, cea mai nouă decât am avut până acum. Și pentru camera asta plătim 65 de lei pe noapte. Am luat doar pe 2 nopți aici, acum o să vedem dacă probabil o să mai prelungim măcar încă vreo 2-3 nopți. Da. Că aici în zona Hatton n-ai ce face, decât sunt multe plantații de ceai, sunt multe cascade, e și Adam's Peak, dar nu știu Nu știu dacă mergem. dacă mergem. Și atunci am zis că dacă e ok cazarea, probabil că o să extindem pentru mai multe nopți. Ați văzut drumul cu trenul? Acum că am mers de la Ela înspre Hatton, am văzut mai multe plantații de ceai decât am văzut din Da. Ela până la Haputale. Da, da. Păi partea de la Ela e cea mai muntoasă cumva Da, și plantațiile de ceai încep de la Haputale încoace da. spre Hatton și am înțeles că ar fi și de la Hatton înspre Candy. Am urmat să vedem dacă mergem cu trenul cum... Mi s-a părut mai frumoasă porțiunea asta. Da, da. de Dar și mai mers cu aglomerată. trenul. Și mai aglomerată pentru că în fiecare stație urcă o grămadă de localnici. Turiști erau foarte mulți la Novara Elia. Bun, erau și la Ela, dar turiștii de obicei se urcă în vagonul la clasa 1 și la Da. clasa a 3 cu rezervare. Că asta e problema, că sunt doar 2 vagoane la clasa 2 și doar 2 la clasa 3 fără rezervare deloc. Da. Și acolo se înghesuie toată lumea. Și turiștii care nu au rezervare deloc, care sunt foarte mulți, cu bagaje, cum am fost și noi, și localnici. Că, până la urmă, da, eu înțeleg și pe ei, că cumva sătui de Da. oameni care se urcă cu rucsacul și se înghesuie și vor să facă și poze, că ai problema, că vrei să stai și nu să faci poze și... Problema e atunci când vrei să cobori sau să urci în tren. Da, Pentru că nu știu care e logica din mintea lor. În momentul în care un tren se oprește, toți deodată dau să și coboare și să și urce. Nu înțeleg care am e. fost pe loc. Păi da, dar ce loc să ocupi dacă nu Dacă s-a nu coboară. eliberat? Da, da. N-are niciun Dar numai aici, sens. la Hatton am pățit asta. Că atunci când am fost, de exemplu, când am urcat în ele, ai văzut, aștepta lumea să coboare, toți au coborât, după au urcat. Se înghesuiau să urce, Ne-am dar... împins ca să putem să coborâm pentru că nu aveam ce să facem. Că ne împingeau și noi pe noi alții și ne împingeau și ea din față. Ceva n-a văzut niciodată așa. Da, pe total a fost ok drumul. Da. Nu foarte cald și... Da, am făcut 4 ore. Nu e cald. Eu de asta n-am vrut să mergem la clasa 1, că nu-i vorba de scump, că e ieftin, e 17 Da, da, lei. da, da. Dar acolo nu se deschide geamul pentru că merge aerul condiționat și dacă vrei să filmezi pe geam sau... Da, să... practic nu vezi peisajul decât printr-un geam. și geamurile alea nu sunt foarte curate. Păi nu, acum... Și atunci e fain să stai la clasa a 2 sau la 3, unde nu prea diferă. Nu, un pic scaunele diferă, că sunt mai Da. confortabile la clasa a 2, dar sunt mai puține și mai înghesuite. Data trecută când am fost la Haputale, ne-am luat bilete la clasa a 2, dar era full, n-am avut loc să stăm jos și atunci am stat la clasa a 3. Da. Și acum am zis, de ce să ne mai luăm la clasa a 2? Ne luăm la a 3, mai ales că ai întrebat la casa de bilete și au zis că e mai liber la clasa a 3. Păi da, că am spus să-mi dea loc unde e mai liber puțin. Da. Da, bine, a fost cel mai lung drum al nostru cu trenul. Da, Până acum, că restul am 4 făcut ore. bucăți așa de 45 minute o oră. Dar oricum e mai confortabil cu trenul decât cu autobuzul. Da, da. Pentru că nu te zdruncini așa tare. Ei, nu știu dacă ați văzut din vlogurile noastre cum conduc ei autobuzele alea, efectiv se bagă în curbă așa, amețești la un moment dat. Bine, o să ne facem și noi un duș, o să mergem Da. să găsim ceva de mâncare, că sunt aici aproape și restaurante și magazine și piața am văzut. Și nu știu dacă mai facem altceva, Da, dar de mâine încolo o să explorăm puțin zona Hatton și sperăm să mergem și la plantații de ceai, la cascade. da, aș vrea să facem un tour într-o plantație de ceai, să vedem ce găsim. Da.
Bun, deci ne vedem. E a doua zi, după cum ați văzut. Am plecat din Hatton cu un autobuz local, l-am luat din autogară și am venit până la cascada St. Clair. Ne-au lăsat chiar în fața cascadei. E la 15 km De oraș, da, de oraș, de Hatton. A fost autobuzul care a mers cel mai încet de până acum. Dar a fost bine că ne-am bucurat de priveliște, am văzut plantațiile de ceai. Zona asta cu Hatton și împrejurimile e principalul centru al industriei de ceai din Sri Lanka. Hatton e și numit sau cunoscut sub numele de capitala ceaiului în Sri Lanka. Sperăm că ne auziți, că vorbim de pe marginea drumului. Sunt dealuri pline cu plantații de ceai, care din ce am văzut sunt private, pentru că au câte o plăcuță și scrie Da, sunt fabrici, St. Clair Estate sau tot felul de denumiri. Deci majoritatea britanice. da, aparțin de câte o firmă, fiecare plantație de ceai. Și să vă arătăm și cascada, că e foarte frumoasă. Nu e foarte înaltă, dar e în trepte. Din ce am citit are undeva la 90 de metri înălțime și vreo 60 lățime, dacă e să măsori Da, toate treptele. toate treptele, da. Acum, fiind sezonul uscat, cum să zic, Da, că nu e musonul încă. dar nu are foarte multă apă. Că în anumite poze era atâta apă de nu se vedea roca. Da, se acoperă toată roca cu apă. De asta, probabil atunci măsoară 60 de metri lățime. Și ar fi drăguț dacă am putea să ne apropiem, dar nu știu exact pe unde. Apar pe hartă ceva poteci, așa cred că în partea dreaptă a cascadei, dar să vedem dacă se poate merge, că fiind proprietăți private, nu știu dacă e permis accesul peste tot. Cum vă ziceam, suntem pe marginea drumului, aici ne-a lăsat autobuzul, dar fix la cascadă ne-a lăsat. Sunt părțiuni unde ceaiul e tuns, probabil ca să dea ceai proaspăt. De la drumul ăla unde era mai devreme, unde ne-ați văzut, am mai luat autobuzul, vreo 5-6 km, am mai dat 80 de bani ca să ajungem la o altă cascadă. Suntem tot la drum, e un punct de belvedere, iar nu știm cum, pe unde putem să o luăm ca să ne apropiem. Am văzut noi un drum pe Maps.me, să vedem dacă reușim ceva.
Cascada asta e mult mai înaltă decât cealaltă. Așa, majoritatea de aici sunt impresionante, pentru că e așa cadru natural, foarte verde și vezi firul ăla de apă așa înaltă, care cade. Uite, Wow! un castel la plantație de ceai sau de la fabrică. De Castel St. Clair. Și ăsta ce-o fi? Care? Chestia asta. Ceva, simbolizează ceva din care fac ceaiul sau nu Da, știu. ăla de ceai. Robinetul cu ceai. Cascada asta Devon, că trec de la una la alta, e denumită după un britanic celebru care cultiva cafea aici în Sri Lanka. Plantația lui era undeva în zona asta. Pentru că înainte ca Sri Lanka să fie cunoscută pentru ceai, aici se planta cafea. Deci prima dată britanicii au adus cafeaua pe insulă și după au adus ceaiul din India. Am fost să întrebăm ce e cu castelul ăla pe care l-am văzut din drum și e restaurant. Deci nu e muzeu sau ceva care să aibă legătură cu ceaiul. Am căutat pe internet, dar nu aveam semnal aici. Da, aici nu ne merge internetul. Nu știu de ce. Pentru semnalul numai de 2G, cred că. Am venit noi pe un drum și am ajuns foarte aproape de cascadă, doar că nu avem o perspectivă foarte bună. Sunt gunoaie pe aici și undeva acolo e un punct de belvedere. Am văzut noi niște scări de pe drumul ăsta și probabil să mergem acolo. Că nu ne satisface această priveliște. Nu vreau să mă duc mai în față, că e pământ și nu vreau să fugă ăsta cu mine. Hai înapoi și mergem pe scările alea. Da, mergem prin plantația de ceai și... Uite, mai muțica. Nu. Se speria să răcuța, e puiuț. Când eram la Tisamarama, am dat noi bani pe safari să vedem animale și după, când am stat la cazare Nera, am văzut la maimuțe o grămadă. Era balconul nostru autostradă de maimuțe. Veneau... Mai puțin ne furau mâncarea după masă dacă era. Da, da. Se apropiau Bine, da. foarte tare și nu e ok să intri așa de aproape în contact cu ele, că sunt imprevizibile. Dar n-am dat bani pentru safari ca să vedem maimuțele. Nu, vreau să zic așa, ca Da, fapt da. divers, că am văzut gratis și foarte de aproape. Da, păi teoretic și elefanți poți să vezi în anumite zone fără să mergi în safari. No, hai să coborâm la cascadă, nu? Da. Să o luăm pe aici prin plantația de ceai? Ca să nu mai colim tot drumul Da, și... mai e o potecă pe aici. Și ar trebui să dăm în scările alea de acolo, care coboară de la templu din față, dacă vedeți. Am ajuns la scări. Putem să vedem și noi cascada. Acum de pe partea asta se vede o potecă și așa, care ajunge până la baza ei. Dar nu știu dacă mai mergem, trebuie să ocolești tot versantul ăsta. Așa, asta e ce vedeam noi de pe partea cealaltă. A fost templu, probabil, că scrie please remove the slipper. Da, Trebuia să intri descult. și oare mai fi acum? Nu știu, arată că am părăsit pe aici. Mergem? Că nu știu, parcă ar fi templu în continuare. Că în mod normal trebuie să intrăm desculți. Ca să ne lăsăm aici, eventual papuci și mă duc eu să văd dacă e ceva. Se vede super frumos cascada de aici. E doar un loc unde se face foc și se aduc ofrande. A, deci nu e templu. Nu-i templu așa să... Dar are simbol de templu. Și uite ce copaci bătrâni.
fix locul ăsta îl vedeam de pe partea cealaltă versantului. Acum mai avem ceva scări de urcat. Astăzi am luat bețele, că noi că poate sunt ceva puteți mai mergem la cascadă mai aproape, dar se pare că nu. Data trecută când am fost pe micul Adam's Peak, erau bune. Nu, erau bune și bețele în anumite porțiuni. După partea de scări, da. Da, la coborâre. Dar ce nu le-am făcut și am zis că le luăm astăzi, că Da. poate facem ceva trekking, dar la cascadele astea n-au fost trasee de trekking. Doar scări. Uite, ne întâlnim cu doamnele care vin la cules de ceai. Da, aici plantația și de asta. Hello! Hello! Au coșul prins de frunte, cumva. Hello! Hello! Uite că mai vin câteva. Hello! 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 Uite, mai sunt și în față care coboară. Da, începe, cred că, a doua parte a zilei de lucru. Da, probabil că vin o tură de dimineață și încă o tură, acum e 21 sfert, deci după ce trece căldura aia foarte puternică. Da. Fac și pauză de masă, la prânz, că bungalourile unde dorm oamenii care culeg ceai sunt așa printre plantații. Da, da. Am văzut acolo la o plantație mare, scria bungalou managerului, bungalou angajații, sau cum să zic. Da. Haideți să mergem la autobuz. Da, mergem la autobuz și ne întoarcem la cazare. Hello! Hello. Hello! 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 În apropiere de hata în unde suntem cazați, trece și un traseu de lungă distanță, care pornește din Candy și merge până în Novara Elia, ocolind. Parcurge practic zona montană. Mi amintește de Via Transilvanica. Păi da, cumva e tot așa, asta e ideea de un traseu de lungă distanță, care poate fi parcurs în mai multe zile și care are locuri de cazare din loc în loc, așa, un fel de locuri de odihnă. Da, și asta e etapa a 7-a a traseului, că el e împărțit pe etape pornind din Candy. Dar nu știu dacă o să facem tot, pentru că are aproape 16 km. Da, o să mergem o bucată și mai mult așa, ca să ne plimbăm printre plantațiile de ceai. Să spunem că nu vine ploaia. Sunt niște nori. Așa arată modul în care e împărțit plantații de ceai pe diferite sectoare și parcele. Acolo prima dată e numele plantației și după aia un sector mare, după care suprafața în hectare și acolo jos nu mai știu exact ce era. Cred că e anul când a fost plantată, pentru că ei ziceau că la anumite intervale de timp scot complet dacă nu mai produce suficient de multe frunze de ceai. Și suntem chiar la traseu. Și aici în față cred că sunt casele colegătorilor de ceai.
Astea sunt case din perioada colonială. Da, așa tip vagon. Da. Și la fiecare ușă, practic, locuiește câte o familie. Am văzut mai devreme o grădiniță și era o doamnă cu coșul în spate, după ce își terminase tura de cules ceai și își lua fetița de la grădiniță. Hello. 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 Și e fain. Traseul printre... Da, e faină poteca, e fain peisajul. Copacii ăștia, printre plantații, au și ei un rol. Din ce am înțeles, se plantează pentru umbră, ca să nu fie mereu frunzele în contact cu soarele, și pentru lemn de foc. De fiecare dată când taie, unul plantează altul în loc. Mătai ăștia bătrâni, Da. care sunt foarte groși și au de unde să ia lemn. Da, dacă te gândești că toată suprafața asta era cu junglă acum 200 de ani, 300 de ani. Da, exact. Cu mult timp înainte era pădure aici, junglă. Și când coloniștii au vrut să facă aici plantații de ceai, au defrișat tot. Am urcat pe scările astea și acum în față vedem un baraj. Un lac de acumulare. Doar că acum e mică apa, pentru că e sezonul Uscat. secetos și nu are foarte multă apă. Mai de acolo mai sus o casă. Oh, mai sunt case și pe aici. Dar și că sunt alte familii care lucrează în plantațiile de ceai. Da. Vă ziceam că este grădiniță și școală primară, dar copiii mai mari trebuie să meargă până în oraș. Adică ei fac traseul ăsta zilnic. Uite, de exemplu, la casele astea am văzut că venea o fată de jos, din oraș, de acolo. Acolo în față sunt doamne care culeg și A început să plouă. picură. Your name? Name. Nu știu. Bye. Bye! Ne întoarcem pentru că deja se pune tot mai tare ploaia. Hello! Ei, mă place să nu mă deranjează, că e numai bine așa să mai răcorească un pic. Dar, na, nu vreau să fac tot traseul, că 16 km faci până de seară. Fata asta e în uniformă, vine de la școală și merge la casele alea sus. Uite ce ceai proaspăt aici. Da. Asta e în afara plantației. Atâta ne plimbam printre plantații și ne luăm și noi o mână de ceai. Că asta doar trebuie să-l usuci și poți să-l bei. Ceai verde. Da. E frumoasă zona asta. Mi se pare chiar mai frumoasă decât zona cu Ela. Și pentru că nu sunt atâția turiști. Mai pitorească. Da. Nu sunt atâtea hoteluri sau cazări.
Uitați-vă în ce loc am ajuns! Am luat autobuzul de acolo de unde eram, din Norwood, satul oraș, și am venit vreo 5 km până la lacul pe care vi-l arătam de departe. Uite, vezi cum sunt rândurile astea așa perfecte. Ăsta e cel mai frumos peisaj pe care îl văd eu până acum în Sri Lanka. Am văzut locul ăsta din autobuz. Încheiem acest vlog din peisajul ăsta mirific. Povestea ceaiului o să vă spunem în vlogul următor, când vizităm o plantație și o fabrică de ceai. O să aflăm care e procesul de fabricare al ceaiului, de la frunză și până când ajunge în plic. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim că ne susțineți prin like-uri și comentarii și ne vedem data viitoare!